Salut toată lumea, mă numesc Lepche Andrem și împreună cu Jeb Bună. vom face o serie de videoclipuri pe această hartă de survival. Pe harta tropică. Da. Nu cred că vom ține mai mult de 13-15 minute un videoclip pentru a se încărca ușor pe YouTube și a-l edita cum trebuie. Ok, pentru început, Prima noapte. da, prima noapte, aveți nevoie de lemn, mâncare. Și nu da nimeni. Ok, hai că eu iau lemnul, tu iei 6 bucăți de lână și mâncare. Și pot să mă băgă una? Așa, puteți să vă faceți casa ori în interior, ori în exterior. Dar, dacă vă faceți în exterior, adică în aer liber, riscați să vă fie distrusă de creeperi sau de zombie. Și nu-i bun. Așa că e foarte ok să vă faceți într-un munte. Sau în... Aia Da. nu vrea mușchii voștri. Dacă aveți materiale și vă credeți tari, Și mușchi. da, da, și așa. Afară, Voi. da. Dar pentru început, așa, un bârlog acolo, merge. Batman Cave. Da? Ceva ce. Ok, un păianjen, nu știu de unde a apărut, dar mă atacă. Mă atacă, îmi dă cașul, îmi dă de mă julește. Sol, n-am cum să vedem. As, mor tu. Mor stric. Unde naiba ești? Fii colegii niște... Uite, am găsit o peșteră fix lângă un creeper. Hai să nu. Găsim altă. Să reluăm. Da. Ei și nu mai am nici mâncare. Dar nici eu, văd că îmi scade mâncarea foarte repede. Și de ce nu omor eu animale din asta? Ok, hai că am 14 bucăți de lemn, gata, e de ajuns. Mă aruncă cou de pe tine. Mersi. Ești un drăguț. Nu? Ui, îți fugi fratele, dar nu știu de ce fugi de mine. Dar așa tot fugi din mine, nu știu. Mă scuzați. Da. Ei, schimbați de el. Da. Băi, deci îmi scade foarte repede mâncarea. Am prins o vacă aici și dau un colț. Îi dau, mamă ce, gata, i-am dat. I-am dat vacii. Ok, am văzut și niște sugar cane. Vrei să te duci tu să-l iei? Acum n-avem nevoie de lucru. Nu? Ok. Faci... Se cam face... Nu. Oh, nu, doar să întunecă. Hai Da. de capul meu, face noapte, vine acolo. Hai să căutăm o găoasă. Era acolo o găoază, o peșteră, dar era un creeper. Unde? Vin eu imediat să arăt. Imediat, gata. Acum vin. Acum. Chiar acum. Băi, porcule, Unde ești? te dau într-un porc. Te sar capaci. Da, ai strâns lână? Am 4 bucăți și acum mai fac rost de încă 2, pentru că am găsit o oaie. Băgat într-un copac. Mai faci rost încă 2? Da, Și ai găsit o oaie? am găsit 2 oi Ok. blocate într-un copac. Și îmi place, ce bine îmi pare când găsesc animale blocate în copaci. Ah, și-a fugit. De mine a fugit un porc, dar nu știu unde s-a dus. Uite, ba nu. Fug neamuri. Glumiță. Hai, lasă porcul din copac. Nu, vreau să-i dau cașul, să cadă din copac, să moară. Mori. Așa, da. Da. Ești rata? Da. Ok, am găsit și cărbune. Perfect. Ia și fă din ăla. De fapt, mai întâi să fac lemnul. Fac 2 crafting table sau una? Una e de ajuns, nu trebuie. Uite, am găsit niște fer. Ok. Ai găsit fier, e un lucru bun, bravo. Zi-mi că ai niște lemn. Da, am niște lemn la tine. Ne prelucrăm. Yay! Ui. În primul videoclip ținem cam, nu știu, cam facem văgăun aici, strângem puține materiale și cam gata. Ar fi cam prima noapte. Ține un târnăcop, sapă după Unde? piatră.
Mă duc să iau din ăsta. Din ăsta care este el. Uite din ăsta. L-ai luat? Da, l-ai luat. Eu mă duc să mai iau leac de lemn pentru că cineva n-a luat. Cine? Am mai zis să iau lână. A, nu văd de mine, nu? Gata, da, lasă numai că am găsit cărbune. O, da. Ei. Este ceva cărbune pe aici. Cărbunul de sus? Am luat Da. asta de jos. Eu am ce mai spart după... Sapă după cable. Da. Ca să... Da, sapă. Deștept, da. Minează. Ca să facem un cuptor. Și după asta vedem noi. Uite, Da. să ne facem popcorn. Mhm. Nu știu de ce, dar am vaga impresii că o să mor. Am așa un sentiment din ăla. Îți apăr spatele. Da. Păi, mie trebuie să-mi aperi fața, nu spatele. Dacă cineva îi dau șăpita și cașul și la dăm cu făraș. Uite cum stau aici, la pândă. Ok, hai că... Așa, bun. Dăm toată mâncarea care o ai. N-am. De ce Am murit. scrie? Să mor tu, te-am omorât? Tu pizda. Băi, din greșeală, frate. Deci să mor din greșeală. Am dat o lovitură, atâta. Cine a zis că mai ai viață? Pe nu mai aveam viață. Dar cine ai zis că nu știam, am dat o lovitură din greșeală. Hai vino aici, repede. Hai iartă-mă. Dăm toate itemele. Ești acolo. N-am furat nimic. Așa, bine. Aha. Ține lână. Și fă două peticuri, ca să scăpăm din noaptea grea. Ok. Ai pus ceva la făcut? Nu încă. Nu. Am pus acolo că... Ba nu. Hai, culcă-te. Gata, hai, acum vin. Romi. Ne culcăm. Ne culcăm împreună. Yay! Gata. Bun. Ok, hai acum să pun mâncarea la făcut. Dăm și mie un târnășcop din ăla, un topor. Și... hai să te ajut să faci copaci. Ce topor, frate? Da, din mare. Atunci dă o bucată de lemn. Hai, dăm două beți. Dar ce vrei să faci? Un topor, ca să mergem să culegem mult lemn. Ia. Dăm două beți. Ți-am dat topor, fraiere. Da, ai și tu? Dăm două beți. Dar eu nu mă duc, eu vreau acum să fac sapă pe Cobblestone, ca să fac pe aici în împrejurări. N-ai tu treabă cu mine. Bine, hai, eu mă duc să sap o leacă de asta. Mai du-te. Yay, târnăcop din piatră. O să fac multe torțe. 32. Wow. Da. Multe treabă. Dacă poți, adu cât mai mult. Ce? Lemn, oare ce? Iau fierul ăsta și să dau pe la botic. Știu. Așa mi-a zis. Nu zic cine. Uite un creeper cum stă acolo frumos, pitit după un colt, așteptând să ducă un player. Se facă săsi la el. Nu, m-a văzut. Dar nu. Ia, da, are cum să ajungă pe la mine. Gata. Bă, are. Uit! Mersi, bun, mi-a dat niște cabel. Bun. Creeper deștept. Nu întâlnești așa creeperi, să știi. Te-au jucat, vezi? Da. Că dacă faci prieteni toată viața. Băi, nu, ei, știi, într-un fel sunt prietenii tăi, doar că îs mai irascibil, știi, și dacă le spui ceva, gata. Se bucură. Ei vor să vină la tine să te ia în brațe, îi văd că fugi de ei, se enervează și dubi. Fugi de mine, nu? E bine. Bine. Ne vedem noi după colț, la mall, la ora 3. Te aștept acolo. Dă-ți seama cum ar fi când fac ăștia sex. Scuzați-mă, copii. Bă, nu ești când ăla ăsta.
Nu dăm balou. A apărut așa. Ok, am găsit niște cărbune. Ia tot cărbunele și fugi. Gata, ne ajunge cabelul ăsta. Tap, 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 tap. Tap, tap, tap. Tap, tap. Tap, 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 tap. Tap, tap. Aici o să fac niște scări. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, pam, pam. Dar n-am stupaturile aici, o să fac niște scări acum le fac. Da. M-a dus lemn, nu lucrez. Bravo, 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 meriți un premiu. Un prost mâncare. Da, nu, 2 stacuri mari. De lemn? Da. Două chesturi duble, unul pentru tine și deocamdată o să le pun aici. Fă-mi niște uși, te rog. Mai lemn. Mai lemn? Nu mai am lemn. Care ușă ai zis fac? Fă-mi 4 uși. Torți ai? 31. E bun. Păi na, cam asta este. Na, nu e. Nu, de fapt, nu, mai este, mai este. Nu mă enerva, mai este. Am asta prima noapte. Da, asta e. Cum vrei să pui tu, că ar trebui să pun ușa așa. Ce tare înăuntru. Așteptule. Pune scările cum arăt mai încolo. Nu știi tu să pui ușa. Băi, da, hai, deșteptă, pune tu Angel. O pun eu. Da, mai pune tu. Dă-mi eu. Am bubuit cu orac și m-am râs când l-am văzut acolo când vine. Am văzut. Și ai tăcut. Da, trecut, că n-ai vrut să faci ca mine. Dar am mai făcut spațiu. Deștept. Un rând mai jos. Dă-mi, frate, ușile să-ți arăt cum se pune. Uite, prostule, că nu se... Uite, numai pe pătrățica asta se pune. Păi da, dă așa, că eu așa le-am pus și la... E înăuntru. Nu contează. Dă așa. Cine era mai Mai dăm 2 uși. de capul. Pune-te acolo, forța. Bă, vreau, ba nu vreau. Am, bă. Ok. Da, cam atâta pentru astăzi. Nu știu, mai ai ceva de adăugat? Da, please like, subscribe și share. De fapt, please like, share, subscribe. Please, mă lași cu mine să please. Bine, please. Nu please aici tot. Ok. Yay, lumină. Ok, mulțumim că v-ați uitat și eu sunt Lepche, el e Jeb, vă spunem pa, pa!